dragii mei, voi sunteți pe canal Maria Show Inimă și astăzi o să ne jucăm Brawl Stars. Să începem. Cine-i fan Brawl Stars, vă rog dați un mare like și să vă abonați. Să începem! Ok, imediat se încarcă cam greu. Așa. O să încerc să nu mai vorbesc ca să puteți și voi să vă uitați liniștiți la videoclip. Am dat mai tare ca să auziți mai bine. Ei, măstrulețule, vină încoace. Mamă, ăsta știu că sunt aici, Dumnezeu. Ce să dau o leacă mai încet ca să mă auziți și pe mine. Mamă, toți vin din alte părți, toți vin din diferite părți vin. Mamă, cât de norocos e băiatul ăla. Sau fata aia. Așa că mă omoară pe mine. Să aici. Mamă, Dynamite! Ar trebui să-l omor pe Dynamite, că eu am 2 din astea și el are 0. Că niciuna. Mai sunt 3 playeri, adică eu și încă 2 playeri. Ok. Mamă. Ar trebui să mă duc înăuntru, că... Da, ar trebui să mă duc înăuntru, că... Ok. Da, ar trebui să mă duc înăuntru. Înăuntru ar trebui să mă duc. De ce mă omorăți pe mine? Ok. 6 am primit. Și 22 din astea. O să revin imediat, ok? Imediat, stați. Ok, hai că am revenit. Ok. Îl dau și acum un pic mai tare. Ok, m-am urât. O să jucăm cu alt brawler. Ok. Și jucăm cu... Să vă arăt ce brawler nu am eu. Deci nu l-am pe Gale, pe Surge, pe Spike, pe Crow, pe Sandy, Mortis, Tara, Max, Mr. P, Sprout, Piper, Frank, Bibi și Nat. Ok, ăștia nu i-am eu. Și ăștia i-am eu. Care cred că i aveți toți. Ok, hai să începem. Hai să începem o rundă, dar nu cu ea.
Cu Penny. Și este un rol foarte preferat. Să luăm cutuța asta de aici din mijloc. Până nu vin ăștia la alți. Bibi ar trebui să se apropie. Bibi se apropie. Bibi este exact acolo lângă. Să am grijă. Trebuie să am mare grijă. Mare grijă. Deja o să fiu moartă pentru că normal. Da, normal. Dacă nu mă lasă Nita zăpăcita nu mă lasă. 6. El să dăm play again. Și nu se mai ia. Și asta este ultima rundă. Ok. Ultima rundă de Brawl Stars. Oh my god, vine Shelly. Ah, mi-a luat-o Shelly. Shelly, ești rea, Shelly. Mamă, cât de norocos e. Dar vină la mine. De ce vii la Shelly? Eu stau aici ca să fie mai aproape de mine. Înțelegi? Nu de Shelly. Oh, dar nu pot să-l omor în timp ce Shelly e aici lângă mine. Încerc să-i dau așa mai mult, că și Shelly îi dă. Ah, s-a dus la ea. Da. Asta este, nu mai avem ce face acum. Stăm aici în tufă. Mi se pare că e pranchis. Chiar mi se părea mie că era pranchis. Și acum e pranchis. A, nu. Mă rog. O să stăm aici. Oh my god! Iar unul! Nu pot să cred! Dar lasă-mă în pace, pleacă. Pleacă și vezi, Rosita. Pleacă și vezi de treaba ta. Ah, iară mi-a luat. Bă, ăsta e al doilea robot care mi-l fură ăștia. What-s două din astea? Cât de șmecher îi. Cât de șmecher. De șmecher. Șmecheruț. Cât de șmecher îi. Ok, deci da, cam atât a fost cu acest videoclip de astăzi. Nu uitați să dați un mare like, un share și să vă abonați la canalul meu de YouTube, Maria Show Inimă. Vă pup, pa!